Suntem într-o dimineață în care avem o sărbătoare specială, așa cum este cunoscută tradițional. Este Duminica lui Toma, duminica în care vorbim despre ceea ce s-a întâmplat în a 8-a zi după învierea lui Hristos. Și aș vrea să citim textul acesta, un text foarte cunoscut. Ioan capitolul 24 de la versetul Ioan capitolul 20 de la versetul 24 până la 31 inclusiv. Ioan capitolul 20 de la versetul 24 până la 31. Toma a zis, geamănul din cei 12 nu era cu ei când a venit Iisus. Ceilalți ucenici au zis, deci, am văzut pe Domnul, dar el a răspuns, dacă nu voi vedea în mâinile lui semnul cuielor și dacă nu voi pune degetul meu în semnul cuielor și dacă nu voi pune mâna mea în coasta lui, nu voi crede. După 8 zile, ucenicii lui Iisus erau iarăși în casă și era și Toma împreună cu ei. Pe când erau ușile încuiate, a venit Iisus, a stat în mijloc și le-a zis, pace vouă. Apoi a zis lui Toma, adu degetul încoace și uită-te la mâinile mele și adu-ți mâna și pune-o în coasta mea și nu fi necredincios, ci credincios. Drept răspuns, Toma i-a zis, Domnul meu și Dumnezeul meu. Toma i-a zis Iisus, pentru că m-ai văzut, ai crezut, ferice de cei ce n-au văzut și au crezut. Iisus a mai făcut înaintea ucenicilor săi multe alte semne care nu sunt scrise în cartea aceasta. Dar lucrurile acestea au fost scrise pentru ca voi să credeți că Iisus este Hristosul Fiul lui Dumnezeu și crezând să aveți viața în numele Lui. Amin. Vă mărturisesc sincer că ori de câte ori vin sărbătorile pascale, e o mare provocare să predici în Duminica Tomei pentru că e un text arhicunoscut. Chiar ieri discutam cu câțiva prieteni de-ai mei păstori, tineri, și discutam despre Toma și toți erau în disperare cu privire la textul acesta, la ce trebuie să mai spui din el. Am predicat atâția ani la rând din textul ăsta și mi se pare că parcă s-au epuizat lucrurile. Dar vreau să vă spun că cuvântul Dumnezeu este proaspăt întotdeauna și m-am liniștit aducându-mi aminte de ceea ce spunea Apostolul Pavel. Mie nu mi-este greu să vă spun mereu aceleași lucruri, dar vouă vă este de folos. Cu alte cuvinte, vouă vă dă siguranță, o traducere mai apropiată. Adică noi până la urmă suntem chemați să spunem mereu aceleași lucruri, chiar dacă în forme ușor diferite, adevărul lui Dumnezeu nu se schimbă. Și în fiecare an trebuie să auzim despre aceste evenimente care s-au întâmplat. Și mă bucur că am ocazia să predic din acest text în dimineața asta, chiar dacă nu-i simplu să te pregătești din istoria aceasta pe care o descrie Ioan despre Toma. Și m-am gândit la un lucru pe care vreau să-l împărtășesc cu voi. Vedeți, zilele trecute menționam, și dacă ați fost atenți și ați urmărit predicile din Coloseni, menționam atunci că observ, inclusiv între creștinii practicanți, o tot mai mare scădere a credinței autentice și o instalare a ritualului în locul credinței autentice. În viețile foarte multor oameni începe să dispară credința autentică, vibrantă, vie și încetul cu încetul se instaurează ritualul. Și de cele mai multe ori, un ritual pe care nici măcar nu-l înțeleg. Foarte mulți credincioși astăzi, inclusiv dintre neoprotestanți, nu știu de ce există un anumit ritual, de ce se face cina Domnului într-un anumit fel, de ce se organizează botez într-un anumit fel, de ce avem binecuvântare la copii și nu botez. Foarte mulți oameni nici măcar nu înțeleg ritualul. Și vă spuneam că e o mare durere. Vedeți, când ne gândim la bisericile istorice, noi în calitate de neoprotestanți, biserici care oarecum sunt mult mai dinamice, ne uităm la ei și mi-aduc aminte de un moment de la Institutul Teologic Pentecostal în care preda un profesor ortodox, un părinte ortodox era profesor, mi se pare că de dogmatică. Și, bineînțeles, o nimerit între noi, neoprotestanți, studenți, întrebări, eram oarecum, ne simțim oricum superior față de bisericile istorice într-un anume fel. Și l-au întrebat studenții, părinte, cum se face de biserica ortodoxă a ajuns într-o asemenea decădere? Adică
câți sunt credincioși autentici și câți sunt oameni care se țin numai de ritual. Și provocându-l, s-au așteptat să răspundă, să apere starea bisericii din care el vine. Și el a zis un lucru interesant care m-a pus pe gânduri. Și el zicea așa: e adevărat, aveți dreptate, băieți. Dar zicea el, Biserica Ortodoxă a ajuns așa într-o 1000 de ani. De la 1054, era vorba de începutul anilor 2000, când eu n-am fost acolo în sală când era discuția asta și doar am auzit-o. El a zis, biserica a ajuns în decăderea asta într-o 1000 de ani și zicea el, se văd biserica voastră pentecostală peste 100. Atunci biserica avea numai vreo 90 și ceva de ani de existență. Și mă uit astăzi la biserica neoprotestantă care are 100 de ani în România, biserica pentecostală, sau biserica baptistă care are puțin mai mult, sau biserica creștină după Evanghelie care de asemenea are mai mult de atât. Și văd o instaurare a ritualului în detrimentul credinței autentice. Iubiții mei, și când mă gândesc la asta, mi-aduc aminte de ce spunea Apostolul Pavel în Cartea Evrei, în capitolul 6, versetul 1, și zicea el așa, foarte interesant. Și auziți ce spune el și cum prezintă el credința. De aceea să lăsăm adevărul începătoare al lui Hristos și să mergem spre cele desăvârșite, fără să mai punem din nou temelia pocăinței de faptele moarte și a credinței în Dumnezeu. În opinia lui Pavel, credința sau învățătura despre credință sau practicarea credinței autentice este de bază, este o fundație, un pilon al trăirii creștine. Nu se poate să lipsească credința autentică din viața ta și să poți trăi ca un credincios veritabil, deși foarte mulți oameni cred asta. Cred că dacă împlinesc o sumă de ritualuri, cred că dacă se duc la biserică cu regularitate, cred că dacă participă la ritualul bisericesc cu regularitate, acest lucru le va oferi siguranța că sunt credincioși veritabili. Nu. Și țineți minte, dragii mei, suntem pe o pantă descendentă. Tot mai mulți oameni nu-și cunosc credința, nu știu ce cred și nu cred ce știu. Fiți atenți la jocul de cuvinte. Nu știu ce cred și nici nu cred ce știu măcar. Ci din ce în ce mai mult se accentuează ritualul ca o formă de siguranță. De ce? Pentru că tot mai mult ni se sugerează ideea că respectarea unui ritual ne face acceptabili în fața lui Dumnezeu. Tot mai mult se sugerează această idee și de la Amvon și poate și eu am făcut-o câteodată, că dacă vei respecta un ritual, vei fi acceptabil. Dacă te vei ține de biserică constant, vei fi acceptabil în fața lui Dumnezeu. Dacă vei dărui, vei fi acceptabil în fața lui Dumnezeu. Dacă vei face lucruri exterioare, Dumnezeu se va uita cu plăcere spre tine. Și avem o accentuare a ritualului în detrimentul credinței autentice, pentru că tot mai mult se sugerează ideea aceasta că dacă respecti ritualul, ești acceptabil în fața lui Dumnezeu. Și mai mult de atât, avem o mulțime de scuze ca să nu ne aprofundăm credința și să găsim autenticul. Tot mai mulți oameni spun, domnule, eu lucrez foarte mult. Cineva punea o întrebare într-o videoconferință aseară că ce să fac cu soțul meu că îl văd că nu trăiește autentic cu Dumnezeu spiritual și când îl provoc îmi spune că nu are timp, că e foarte ocupat. Fals! Scuzele astea ieftine vorbesc despre altceva, nu despre faptul că nu avem timp. Iubiții mei, cine iubește își face timp. Dacă îl iubești pe Dumnezeu îți faci timp. Scuzele că nu avem timp să aprofundăm credința, că vedeți oarecum credința e treaba specialiștilor. Știți cum a ajuns biserica în Evul Mediu? În cea mai întunecată parte a bisericii, vă spun eu. Dacă veți citi istoria, veți vedea că biserica a început să decadă în momentul în care singurul om care putea interpreta Scriptura și o citea pentru oameni era preotul. În momentul în care omul a dus Biblia de pe biroul lui, de lângă dormitorul lui, de lângă viața lui de fiecare zi și o dat-o în mâna preotului și a zis, de acum numai tu să interpretezi pentru noi că tu ești specialist. În clipa aia biserica a început să decadă. Ceea ce a scos biserica din Evul Mediu au fost două evenimente concomitente pe care Dumnezeu le-a rânduit și o văd mâna lui Dumnezeu în asta. Este apariția tiparului lui Gutenberg și traducerea în limba germană a Bibliei lui Luther. Aceste două, una lângă alta, Biblia fără tipar era nonsens, tiparul fără Biblie tot degeaba era. Dar ele au venit împreună și au scos lumea din Evul Mediu. Pentru că oamenii au început din nou să aibă acces la Scriptură. Iubiții mei,
Nu, hai să nu ne întoarcem înapoi, să nu fi învățat nimic din lecția trecutului. Nu, Biblia nu este doar pentru specialiști. Biblia nu este doar pentru teologi, pentru păstori, pentru cei ce predică. Biblia este pentru fiecare credincios. Dumnezeu nu are copii de rangul 2. El ne cheamă la o cunoaștere a Lui prin credință, care să aducă inițierea unei relații reale cu Dumnezeu. Reale. Standardul lui Dumnezeu pentru orice copil al său este relația, nu ritualul. Dumnezeu vrea să aibă relație cu mine, nu să particip la un ritual. Da, ritualul este bun, creează stabilitate, aduce cu el siguranța că suntem pe drumul bun. Dar Dumnezeu nu vrea doar ritual. Ritualul e doar o formă. Ceea ce umple acea formă este relația cu Dumnezeu. Nimic nu poate fi mai jos de atât. Dacă lipsește relația cu Dumnezeu, totul este gol. Totul este gol. Dar, întrebare. Cum să-L percep pe Dumnezeu în relație când nu-L văd, nu-L simt, nu-L aud, nu este la nivelul simțurilor mele? Și de la Toma și de la experiența lui învățăm că relația cu Dumnezeu trebuie să se bazeze pe altceva. Și anume pe credință. Și vreau să vorbim puțin, două lucruri vreau să subliniez, două temelii ale credinței, două fundații pe care se așează credința sau două izvoare din care pornește credința în viața noastră. Și primul izvor este întâlnirea personală cu Isus. V-am spus și data trecută când am sărbătorit învierea Domnului că se pune un mare accent și Isus ne arată că era preocupat să se întâlnească cu fiecare ucenic în parte. Domnul nu a avut doar întâlniri publice cu ucenicii, ci în primul rând s-a întâlnit cu Maria Magdalena, apoi s-a întâlnit cu Petru într-un mod special, s-a întâlnit cu cei 2 de pe drumul Emausului într-un mod special, s-a întâlnit cu cei 11 într-un mod personal, s-a întâlnit cu Toma într-un mod personal. De ce? Pentru că Isus îngrija ca fiecare dintre cei ce erau în jurul lui, pe care i-a chemat să fie martori ai învierii, să aibă o întâlnire personală, reală, autentică cu el. Niciunul dintre ei n-au crezut în învierea lui. Toți s-au îndoit. Absolut toți. E foarte interesant că, știți, evangheliile sunt împărțite în două părți. Sunt cele 3 evanghelii sinoptice sau care privesc din același punct de vedere. Este vorba de Matei, Marcu, Luca și Ioan este o evanghelie specială. Ioan așează multe lucruri într-un mod special. Sunt o mulțime de pasaje care se găsesc doar în Ioan. Spre exemplu, discuția din seara cinei, după momentul cinei, de la capitolul 14 la 17, nu o găsim nicăieri cu rugăciunea lui Isus. Acea intimitate în care Isus a intrat cu ucenicii lui, nu o găsim nicăieri. Întâlnirea de la Marea Tiberiade cu recuperarea lui Petru, Ioan 21, nu o găsim nicăieri. Ioan aduce ceva în plus. Și ce mi se pare fascinant este că în capitolul 20 ni se spune foarte clar și că toți ucenicii au avut îndoieli. Nu doar Toma. Nu doar Toma a fost îndoielnic cu privire la învierea lui Hristos, ci toți. Toți. Dragii mei, Biblia ne prezintă credința și această provocare la credință, să crezi că Isus este viu, nu ne prezintă ca un act al habotnicismului. Adică crede și nu cerceta. Credința creștină nu este habotnică. Nu este o credință care te provoacă să crezi sau să mergi orbește fără să ai niciun argument. Dimpotrivă. Ci credința creștină este o formă superioară de cunoaștere sau cea mai superioară formă de cunoaștere. Sunt cel puțin 3 căi prin care noi cunoaștem și prin care suntem chemați să experimentăm viața. 1. Sunt simțurile. Prin simțuri învățăm prima dată să traducem realitatea. Și dacă aveți în jurul vostru copii mici, veți vedea că ei învață realitatea din jurul lor prin simțuri. Cum? Pun mâna și văd că arde, cade și vede că dacă prinde viteză nu-i bine. Băiatul nostru cel mai mic, Neemia, a umblat destul de târziu. De ce? Era foarte grijuliu. O picat odată destul de tare și din clipa aia nu a mai vrut să se simtă în nesiguranță niciodată. Foarte greu și-a dat drumul să umble, tocmai pentru că era înfricoșat că va putea să cadă din nou.
Pentru că noi învățăm prin simțuri și simțurile ne spun că dacă nu ești atent, doare. Și cele mai multe amintiri și senzații pe care le-am trăit sunt senzoriale. Dacă trebuie să-ți aduci aminte de ceva, imediat simțurile tale se activează și cele mai multe din amintirile tale sunt senzoriale. De aceea cunoașterea prin simțuri este cea pe care o credem cel mai mult. Este expresia asta așa de împământenită, nu? Dacă am văzut cu ochii mei, nu? Și atunci când spune cineva, băi, am văzut cu ochii mei, deja gata, e garanția supremă că cu adevărat lucrul ăsta s-a întâmplat. Avem argumentul ăsta al simțurilor. Deși vreau să vă spun ceva. Este o poezie superbă, Nu tăia din cruce, și autorul ei zicea așa: ce-i viața, ce-i lumea, un larg labirint, urechea te înșală și ochii te mint. Deși pare cea mai solidă formă de cunoaștere, cunoașterea senzorială poate fi foarte ușor înșelată, foarte ușor înșelată. De aceea, de exemplu, iluziile optice ne arată cel mai ușor ce ușor pot fi înșelați ochii. Deși știm toate astea, ne bazăm cel mai mult pe experiența senzorială. Și ăsta e primul mod în care cunoaștem. În al doilea rând, după simțuri, este rațiunea. Prin rațiune învățăm să legăm logic informațiile pe care le aflăm și dacă prin simțuri învățăm pe viu, pe noi, și experimentăm durere sau plăcere până învățăm, prin rațiune învățăm din mărturile altora pe care le filtrăm prin experiența noastră. De exemplu, nimeni nu poate să vină să-ți spună că au căzut de la 1800 de metri până jos și nu a pățit nimic. Că imediat din experiența ta tu spui, pum, eu am picat în pat și mi-a rupt mâna. Adică, cum adică tu ai căzut, da? Sau ai căzut de pe bloc și n-ai pățit nimic? Dintr-o dată când auzi tipul ăsta de informație, îl traduci prin rațiune care este filtrată cu experiențele tale senzoriale. Și îți dai seama imediat că dacă poate fi real sau nu poate fi real. Deci învățăm prin simțuri, prin rațiune. Și al treilea mod de cunoaștere, chiar dacă este atât de lăsat deoparte, este credința. Credința. Dacă celelalte două, mă refer la simțul și la rațiune, se bazează pe argumente vizibile care se pot măsura, credința este o cale de cunoaștere care are acces la dovezi puternice ce nu se văd. Repet, credința are acces la dovezi puternice chiar dacă nu se văd. Prin simțuri și rațiune descifrăm lumea materială. Prin credință accesăm lumea spirituală. Fiecare lume are parte de uneltele ei. Da? Deci când e vorba de lumea spirituală, ai nevoie de credință. Rațiunea și simțurile nu funcționează într-o astfel de lume. Și vă dau un exemplu. La atelierul auto n-ai ce faci cu bisturiu. Acolo ai nevoie de instrumente potrivite cu locul în care ești. Cum la operații umane n-ai ce face cu cheia reglabilă. Nu ai ce să faci. Exact așa sunt două domenii în care în lumea de azi, în lumea fizică, operăm cu simțuri și rațiune. În timp ce în lumea spirituală Dumnezeu ne cheamă să operăm prin credință. Credința este o formă de cunoaștere. Și vreau să vă așez o imagine. Imaginați-vă că în dimineața asta ați fi fără vedere și fără auz. Fără vedere și fără auz. Și imaginați-vă că ați fi într-o grădină în care n-auzi nici zumzetul albinelor și al insectelor care se mișcă în jurul tău, nu vezi nici frumusețea copacilor, a ierbii înverzite, a florilor, nu vezi nimic. Simți că ceva se întâmplă, dar niciodată nu vei putea descoperi frumusețea naturii. Indiferent cât de mulți ar explica alții cât de extraordinară e lumea în care ești, n-ai putea să dai seama. Ai simți că există ceva, un parfum special, ai simți că există o mișcare specială în jurul tău, dar n-ai putea niciodată să descifrezi frumusețea acelei grădini. Dar faptul că nu poți să dovedești, că nu poți dovedi frumusețea acelei grădini, nu înseamnă că ea nu există. Ci doar tu nu ai instrumentele să o accesezi. De atâtea ori oamenii încearcă să intre în lumea spirituală, în lumea credinței, în lumea lui Dumnezeu, dar n-au instrumentele potrivite. Ei vor să acționeze pe baza simțurilor, pe baza rațiunii și se blochează și spun nu există.
Dar într-o lume a lui Dumnezeu cu instrumentele tale fizice, simțuri și rațiune, nu descoperi nimic. Ai nevoie de un alt instrument. Și pentru a descoperi lumea lui Dumnezeu, harul și toate promisiunile lui Dumnezeu, ai nevoie de un instrument special care se numește credință. Faptul că nu pot demonstra un lucru în termenii simțurilor și ai rațiunii, repet, nu înseamnă că el nu există. Nu înseamnă că el nu există. Credința este o formă de cunoaștere superioară. Vreau să vă spun, poate o să vi se pară ciudat ce vă spun, cele mai multe invenții nu s-au bazat pe rațiune sau pe simțuri, ci s-au bazat pe credință și poate vi se pare straniu. Spre exemplu, inventatorul becului a greșit de sute de ori până când a reușit să-l facă. Deși toți îi spuneau, bă, n-are rost, nu se poate așa ceva. Da? Dar el a crezut că așa ceva este posibil. Spre exemplu, mi-aduc aminte îmi scapă numele lui, Benjamin Franklin, dacă nu greșesc, când a fost iluminat orașul Philadelphia. Am citit în biografia lui că se ducea la primărie continuu, cu provocare către primar, către consilieri. Oameni buni, se poate lumina orașul Philadelphia, poate fi ceva diferit. El a văzut în Europa că orașele erau iluminate și a zis, se poate și aici. Și nu se poate, nu cred așa. Cum adică să fie un felinar, să lumineze? Nu există. Noaptea trebuie să dormim. Și atâtea provocări cu ei și a încercat. La un moment a văzut că nu mai are nicio șansă. Benjamin Franklin a făcut un lucru interesant. Și ce-a făcut? Și-a pus în felinarul el în fața casei. Și toți au văzut efectul pe care îl creează lumina noaptea. Și fiecare vecin zice, nu-mi pui și mie unul. Și tot așa de la casă la casă s-a iluminat Philadelphia. Dar știți de ce? Pentru că el a crezut că se poate. Pentru că el a crezut că se poate. Credința este o formă de cunoaștere superioară. Chiar Apostolul Pavel zice în 2 Corinteni, capitolul 5, versetul 6 și 7, că noi nu umblăm prin vedere, ci prin credință. Vederea simțul fiind o formă de cunoaștere rudimentară când vine vorba de credință, de spiritual, de lumea lui Dumnezeu. Dacă te bazezi doar pe simțuri, ești mărunt din perspectiva lui Dumnezeu. Noi umblăm prin credință, care este o formă de cunoaștere superioară. Nu mai vreau să fac apel la Evrei, găsiți Evrei 11 de la 1 la 6, în care apostolul face o pledoarie pentru credință, în care inclusiv o descrie. Credința este o încredere neclintită în lucrurile nădăjduite, o puternică încredințare despre lucrurile care nu se văd. Și el argumentează cum toată creația pe care o vedem a venit la viață prin cuvântul lui Dumnezeu, lucru pe care dacă vrei să-l accepti, nu o poți face cu rațiunea, ci trebuie să o faci prin credință. Prin credință. Și spune el, fără credință este cu neputință să-i fim plăcuți lui Dumnezeu. Așadar, credința este o formă de cunoaștere. Rațiunea și simțurile spun văd și cred. Este ca un surd și un orb, repet, într-o grădină superbă. Nu poate să o descifreze. Exact așa e lumea lui Dumnezeu pentru un om care se bazează pe simțuri și pe rațiune. În timp ce oamenii care cred, ei spun cred și văd. Și când mă uit la întregul scenariu dinainte acestui text, îl înțeleg perfect pe Toma. Toți ucenicii în afară de el l-au văzut pe Domnul și au avut o experiență senzorială cu el. I-au pus mâna, l-au pus să mănânce, au stat acolo. Toți în afară de el. Au avut cea mai de încredere experiență, cum o numim noi, acea senzorială cu Domnul. Sincer, tu nu ți-ai fi dorit la fel? Să facă Iisus pentru tine ceea ce a făcut pentru ceilalți? Necredința lui Toma nu s-a manifestat în faptul că și-a dorit o întâlnire cu Domnul, ci în faptul că a legat acceptarea învierii lui de o experiență senzorială. El a zis, dacă voi pune mâna, voi crede. Nu problema că și-a dorit să-L întâlnească pe Domnul. Nu asta însemna necredința lui, nu. Ci faptul că el a zis, doar dacă voi avea o experiență senzorială, dacă voi pune mâna, atunci voi crede. Se pare că ucenicul care a participat până la momentul morții lui Hristos n-a fost Ioan, ci Toma. Mulți cercetători biblici sunt de părere că cel care a văzut sulița împlântată în coasta Domnului Iisus n-a fost Ioan, ci a fost Toma.
Toma a fost acolo și a participat la momentul în care din coasta Domnului au ieșit sânge și apă. Dovadă că Iisus murise, că trupul lui fusese golit de sânge. Și Toma cere într-un mod special să pună mâna în coasta lui, să se asigure că este Domnul. El a văzut scena aceea și avea nevoie de o dovadă clară. Interesant este că Toma, în momentul în care l-a întâlnit pe Iisus și îi face invitația Domnului la o cunoaștere senzorială, vedeți ce interesant, Domnul era acolo cu Toma și îl invită, și Toma, ia-ți degetul, pune-l în coasta mea, în mâinile mele și uite-te că eu sunt, nu fi necredincios, ci credincios. În momentul în care Domnul îi face invitația asta la cunoaștere senzorială, și ce zice Toma? Nu mai ai nevoie. Și el zice așa, Domnul meu și Dumnezeul meu. Este pentru prima dată când Domnul Hristos este asociat cu Dumnezeu într-un mod direct. Toma îi spune, tu ești Domnul, învățătorul, dar nu numai atât, ești Dumnezeul meu. Pentru Toma, întâlnirea cu Iisus din acea dimineață a fost definitorie pentru credința lui. De multe ori și noi credem că pentru a crede avem nevoie de dovezi raționale și senzoriale, când de fapt noi avem nevoie să-L întâlnim pe Hristosul viu. Eu nu pun la îndoială nevoia de apologetică, spre exemplu, acea știință care se ocupă cu apărarea credinței. Dar chiar vorbeam cu un prieten că pe paginile Sfinților Scripturi nu există apologetică. Credincioșii niciodată n-au simțit nevoia să-și apere credința. E ca și cum ți-ai apăra, cineva ar veni și ar contesta că nu-ți iubești soția. Simți nevoia să-i explici că o iubesc sau nu? Nu, asta e o realitate între tine și soția ta. Nu e nevoie să dovedești nimănui din afară că îți iubești soția. Atâta vreme cât în relația de cuplu există siguranța iubirii, nu e nevoie să explicăm nimănui că iubim sau nu. Exact așa mi se pare apologetica de multe ori. Să explici altora că îl iubești pe Dumnezeu. Dacă îl iubești, nu mai e nevoie să dai explicații altora. Pentru că de multe ori noi apelăm la rațiune, la simțuri, crezând că oamenii în felul ăsta îl vor percepe pe Dumnezeu. Nu. Oamenii îl pot cunoaște pe Dumnezeu doar prin credință, când au această experiență a întâlnirii cu El înviat. Și sursa credinței creștine este în această întâlnire. Nimeni nu poate crede cu adevărat în Isus fără întâlnirea asta tainică prin credință cu Isus cel viu și înviat. Dragii mei, vă aduc aminte de experiența apostolului Pavel. Noi nu ne mai întâlnim astăzi cu Hristos și am vorbit data trecută despre asta, nu vreau să insist foarte mult. Noi nu mai întâlnim astăzi pe Hristos într-un mod fizic, dar întâlnim într-un mod supranatural, real. Apostolul Pavel s-a întâlnit cu Hristos pe drumul Damascului, într-un mod supranatural, dar real. Stăteam de vorbă cu Dorel Coraș ieri, pastorul Dorel Coraș, îl cunoașteți, astăzi și ziua lui, Domnul să-l binecuvinteze la mulți ani, dacă îl găsiți pe Facebook, spuneți-i la mulți ani, pastorul Dorel Coraș de la Biserica Geneza, un om al lui Dumnezeu, prietenul meu, și în timp ce discutam despre Toma, mi-a spus despre o imagine superbă. Discutam ieri despre subiectul ăsta și vreau să împărtășesc și cu voi. Spuneam că într-o biserică din Germania, într-o catedrală, sunt construite, sunt așezate în acea catedrală 12 statui, reprezentându-i pe cei 12 apostoli. Și interesant este că pe umărul fiecărui apostol, inclusiv pe umărul lui Toma, stă un pitic. Așa, așezat pe umăr. Și când te uiți așa la poza aia, ți se pare hidoasă. Sfinții apostolii sunt prezentați așa de frumos, cu cernici extraordinari și un pitic aici pe umăr fiecare. Și explicația creatorului acestor statui este uimitoare. Și el spune așa, că apostolii sunt niște giganți. Noi stăm pe temelia apostolului, așa zice apostolul Pavel. Credința noastră se bazează pe temelia, pe fundația apostolilor. Ei sunt, Hristos este temelia, apoi deasupra sunt apostolii și apoi ne așezăm noi, piticii. Mult mai mici decât ei și în credință, mult mai mici decât ei și în fapte, mult mai mici decât ei și în mărturisire. Din toate punctele de vedere, pe lângă ei suntem pitici. Dar interesant, așezându-ne pe umerii lor, deși suntem mult mai mici ca ei, noi vedem mai departe. Pentru că așezați pe umerii lor, noi vedem ceea ce ei n-au văzut.
De aia când spunea Domnul Iisus, ferice de cei ce n-au văzut și au crezut, se referă la această realitate ce urmează. Ei au avut o experiență senzorială cu Domnul, toți apostolii. Dar noi avem o experiență cu Hristos prin credință, care este superioară. Superioară experienței fizice pe care ei au avut-o, deși ni se pare straniu. Experiența întâlnirii mele cu Domnul astăzi, în 2020, e superioară întâlnirii pe care a avut-o Toma cu Iisus când a pus mâna. Așa zice Domnul Iisus. Ferice de cei ce n-au văzut și au crezut. De cei ce n-au avut nevoie de simțuri ca să experimenteze credința în Fiul lui Dumnezeu. Ferice de cei ce n-au văzut și au crezut. Primul izvor al credinței este întâlnirea personală cu Isus. Ține minte, noi nu mai putem să avem o experiență senzorială sau strict senzorială. Și nu e nevoie de asta. Pentru că Dumnezeu ne cheamă să ne întâlnim cu El prin credință. Real, dar supranatural. Real, dar supranatural. Și al doilea lucru pe care vreau să-l spun, dacă citim versetul 30 și 31, este ceva extraordinar aici. Zice Scriptura așa: Iisus a mai făcut înaintea ucenicilor săi multe alte semne care nu sunt scrise în cartea aceasta, dar lucrurile acestea au fost scrise pentru ca voi să credeți că Iisus este Hristosul Fiul lui Dumnezeu și crezând să aveți viața în numele Lui. Ce este extraordinar de interesant este paralela pe care o face Ioan între experiența lui Toma și experiența pe care o am eu confruntându-mă cu Evanghelia. Experiența senzorială a lui Toma este inferioară experienței mele pe care o am prin credință. Cum întâlnirea cu Isus a fost suficientă pentru credința lui Toma, vreau să subliniez aici un lucru interesant. Întâlnirea mea cu adevărul biblic, este suficientă pentru credință. Eu îl întâlnesc pe Hristos într-un mod supranatural, ca Pavel pe drumul Damascului. Dar trebuie să-L întâlnesc pe Hristos supranatural bazat pe adevăr. Lucrurile care au fost scrise aici, spune Ioan, au fost scrise pentru ca voi să credeți. Duhul lui Dumnezeu a selectat pentru mine exact acele lucruri de care inima mea are nevoie ca credința să se nască în inima mea, să se dezvolte. Mulți oameni sunt frustrați și nu înțeleg de ce sunt așa de mărunți în credința lor. Și vreau să spun o explicație, poate fi relația ta cu Scriptura. Spune în Roman, capitolul 10, versetul 17, că credința nu vine oricum. Nu vine prin stăruința în rugăciune. Credința nu vine prin post. Credința nu vine nici măcar prin binefaceri. Credința vine într-un singur fel. Credința vine în urma auzirii cuvântului. Credința vine prin Scriptură. Un om care nu are o relație constantă, reală, adâncă cu Scriptura, nu poate fi un om al credinței niciodată. Vedeți cât de important este și cât de mult se leagă lucrurile. Spuneam săptămâna trecută, când prezentam în ziua de miercuri, drumul care ne așteaptă și despre ce urmează să se întâmple, și Pavel arată traiectoria bisericii, principiile care vor ține în perfect balans între erezie și extreme, pe drumul de mijloc. Știți cum? Prin maturitate. Și maturitatea înseamnă 3 lucruri. Maturitatea spirituală, Efeseni 4, de la 13 la 15. Înseamnă unirea cunoștinței cu credința. Există o relație indivizibilă între cunoașterea lui Dumnezeu și credință. Cunoașterea Scripturilor și credință. Înseamnă stabilitate și discernământ în context și înseamnă fidele adevărului în dragoste. Ca să vă aduc aminte de predica de miercuri. Dar observați, nu se poate să crești spiritual, să crești în credință, fără o cunoaștere adâncă a Scripturii. Întrebare. Vrei să ai credință? Toată lumea zice da, în cor. Vino la izvorul credinței, vino la Scriptură. Hristos este cuvântul întrupat. Aici îl descoperi pe Hristos în revelația scrisă a lui Dumnezeu. Biblia este cuvântul scris al lui Dumnezeu. Isus este cuvântul întrupat, Biblia este cuvântul scris. Nimeni nu îl iubește pe Hristos mai mult decât își iubește Biblia. Nimeni nu îl iubește pe Hristos mai mult decât iubește descoperirea de sine a lui Dumnezeu prin Scriptură. Și te întreb, care este relația ta cu Biblia? Este un obiect de decor sau o temelie a credinței?
Sau un izvor din care îți alimentezi credința. Foarte mulți oameni folosesc Biblia ca pe o amuletă. O pun pe dulap și cred că dacă o pupă, dacă o țin în mână când trec la examene, vor fi protejați. Nu, Biblia nu este o amuletă, nu este un păzitor de duhuri. Oamenii cred că dacă au o Biblie în casă să se păziți de duhurile. Nu. Biblia are forță când o citești, când o strângi în suflet, când o faci și o lasă să te lucreze în interior. Cât la sută cunoști din ea? Știu că poate vi se pare ciudat, dar eu cred foarte mult în perspective măsurabile despre viața de credință. Dacă nu ai instrumente cu care să te măsori, nu vei ști niciodată dacă ai înaintat sau ai rămas pe loc. Cât timp petreci cu Scriptura pentru a o cunoaște? Cât timp? Închei în dimineața asta, aducându-vă aminte lucrurile pe care le-am spus. Credința se bazează, această temelie a credinței fundamentală pentru existența noastră creștină. Are două izvoare. Una, întâlnirea personală cu Hristosul înviat prin credință reală și supranaturală. De acolo se naște credința, de acolo vin lucrurile care schimbă viața. În al doilea rând, spuneam că al doilea izvor din care se naște credința este Scriptura. Sfânta Scriptură. Sfânta Scriptură. Și închei în dimineața asta întrebându-te, tu trăiești bazat pe acești piloni ai credinței, pe aceste izvoare din care se alimentează credința. Pe ce se bazează credința ta? Se bazează pe tradiție, pe superstiție, se bazează pe ritual, se bazează pe oameni, se bazează pe altceva. Pe ce se bazează credința ta? Pe informații folclorice? Stăteam de vorbă cu cineva ieri, am fost la cineva acasă pentru o binecuvântare de copii și când îi povesteam despre Hristos, despre ceea ce Dumnezeu așteaptă de la noi, era răspunsul ăsta clasic care se repetă. Noi avem credința noastră, avem tradițiile noastre și oarecum mă blochează de fiecare dată răspunsul ăsta. De ce? Oamenii aleg în detrimentul adevărului, care cu adevărat să producă credință în viața lui, datini, obiceiuri, ritualuri. Pe ce se bazează credința ta? Vedem de la Toma și din experiența lui că Toma se bazează pe întâlnirea reală cu Hristos. Ăsta e primul lucru care îl învățăm. Întâlnirea reală cu Hristosul înviat este izvor al credinței. Și al doilea lucru, lucrurile scrise în cartea aceasta, Dumnezeu le-a scris special pentru mine și pentru voi, ca ele să fie suficiente, să prezinte informațiile suficiente ca în inima mea să crească credința, să se dezvolte. Nu poți să fii credincios fără Biblie. Nu poți să crești în credință fără a crește în cunoașterea adevărului. Maturitatea creștină înseamnă cunoștința unită cu credința. Pe măsură ce vei cunoaște mai mult, mai profund, vei vedea că credința ta capătă noi dimensiuni. Aș vrea să ne rugăm în dimineața asta și aș vrea ca rugăciunea noastră să fie, Doamne, vrem să te cunoaștem într-un mod personal. Și îmi place să cred că cei mai mulți dintre voi ați avut experiența aceasta întâlnirii cu Hristos, că sunteți pe lista celor care pot mărturisi învierea Lui, așa cum vorbeam data trecută. Dar aș vrea să ne rugăm pentru un lucru într-un mod special. Să ne dea Dumnezeu dragoste de Scripturi. Să pună Dumnezeu în noi pasiune pentru aflarea adevărului biblic, pentru aprofundarea Lui. Dragii mei, trăim o vreme în care oamenii răstălmăcesc adevărul lui Dumnezeu. Oamenii interpretează adevărul lui Dumnezeu după bunul plac. Inclusiv agenda LGBT îl folosește pe Iisus. Am văzut atâtea afișe care spun, dacă Iisus ar fi astăzi, El n-ar condamna. Și la prima vedere, când te gândești, ești tentat să spui, da mă, poate. Dar dacă cunoști adevărul, lucrurile se schimbă. Foarte mulți oameni strecoară o mulțime de lucruri în învățătura creștină, materialism, o evanghelie a prosperității și atâtea lucruri care strică Evanghelia în esența ei. Dar câți dintre noi reușim să ne dăm seama de aceste virusări ale Evangheliei?
fără o cunoaștere temeinică a Evangheliei, n-avem nicio șansă. Și dacă vrem să devenim oameni puternici, trebuie să fim oameni ai Evangheliei. Știți cum erau numiți creștinii în primul veac și în primele veacuri, inclusiv în momentul în care s-a format religia musulmană, religia islamică? Știți cum îi numeau musulmani și cum îi numesc și astăzi pe creștini? Oameni ai cărții. Oameni ai cărții, ai Scripturii. Vreau să vă întreb, ni se mai potrivește oare numele ăsta acum în 2020 Bisericii Sfânta Treime din Londra, Bisericii Sfânta Treime din Beiuș, celor ce ne ascultați? Ni se potrivește nou acest apelativ, oameni ai cărții? Pentru că dacă vom fi oameni ai cărții, vom fi oameni ai credinței. Dacă nu vom fi oameni ai cărții, primul rând, nu vom fi niciodată oameni ai credinței. Și aș vrea să ne rugăm ca Dumnezeu să pună în inima noastră pasiune pentru Scripturi, să ne deschidă ochii, să le înțelegem, mintea, să pricepem Evanghelia și apoi să fim capabili să învățăm și pe alții. Și Dumnezeu să ne ajute. Haideți să ne plecăm inima și să ne rugăm înaintea Domnului. Amin.